Mă sună Călin de multe ori, dormeam. Mai sunt zile de alea în care uneori, dacă mă apuc, muncesc, mă apuc la 12 tine, pe la 3-4, nu știu. Da. Mă ia, nu mai este de acolo, mă culc și dorm până la 3-4 ziua ailaltă. Și era o zi de asta și m-a sunat, zice, bă, ești ultimul terminal, nu poți să răspunzi la un telefon. Și am văzut cum a sunat de 3-4 ori. Trebuia să fie ceva, știi? Da. Și când colo, că uite, că să prezentăm Beach Please-ul, că să fim prezentatori, că vrea Shelly să fim noi, ca să zic, mamă. Bine, hai că mă fac, după 10 minute sună Shelly. Salut, Teo, uite, sunt Shelly. Zic, salut. Uite, să fi fost adormit, să-i zici, hai mă, lasă-mă, n-am chef de glume. Asta l-aș fi recunoscut pe băce, dar că să comentați Beach Please-ul, vrei? Bă, cred că vreau, nu știu, mă mai gândesc. Da, treaba e că depinde cum te duce viața. Că așa îți place FIFA să te joci, dar dacă nu mai poți, ai un job, dacă îți faci o familie, mai te ocupi de familie, nu mai ai timp, știi, să te joci. Că dacă nu ești la FIFA, dacă nu ești destul de bun, e cam nașpa. Da, o lași moarte. O să pierzi, o să te enervezi, nu o să poți să faci chestii. Trebuie să și fii destul de bun. Nu neapărat pro, nu vreau să zic că trebuie să fii profesionist, să rupi jocul. Da. Dar dacă nu reușești să faci un anumit număr de victorii, îți prinde rău la mental. Și acum vreau să scoatem la iveală o bănuială, cum că Călinaciu ar fi fratele tău. El este Teo cel real. Un nume care a început dintr-o cameră mică, cu un controller în mână și o pasiune uriașă, FIFA. De acolo a pornit totul. Din jocuri, reacții spontane și o dorință sinceră de a fi real. Astăzi, Teo nu mai este doar un gamer. Este un creator de conținut complex. Un tânăr care a învățat să transforme fiecare experiență în spectacol, fiecare eșec în lecție și fiecare clipă în divertisment. Cu un stil direct, autentic, adesea controversat, Teo a reușit să construiască o comunitate loială, care îl urmărește nu doar pentru glume, ci pentru felul în care spune adevărul, crud, dar curat. De la clipurile de gaming, la vloguri despre viață, de la provocări haioase, la reflexii neașteptat de sincere, Teo și-a creat propriul drum. Un drum fără filtre, dar cu foarte mult curaj. A evoluat dintr-un adolescent care visa la succes, într-un simbol al generației care vrea să trăiască liber, să spună ce gândește și să rămână autentică într-o lume plină de măști. Teo cel real. Un nume care nu mai e doar un pseudonim. E o declarație. Fii tu până la capăt. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din podcastul nostru Mirific. Astăzi îl avem invitat alături de noi pe Teo FIFA. Mamă, vă salut! Salutare! Salutare, Teo, îți mulțumim că ai acceptat invitația să stăm și noi la o discuție, să te cunoaștem mai bine, să te cunoască lumea. Cu mare drag, primul podcast din Brașov. Adică mai este vreun podcast în Brașov? Mai sunt vreo 2, 3. Da? Să știi că mai sunt, da. Păi și ce? Mai e o doamnă care lucrează la Nova. Așa? Face podcast? Da, și mai e încă un băiat, dar nu știu cu ce se ocupă. No, ăsta merge cel mai bine, nu? Păi da, asta e podcastul numărul 1. Da, așa că abonați-vă, like acolo. Teo FIFA sau la joacă cu Teo? Mamă, doar Teo, frate, asta e. Teo. Dar vezi că lumea, deci Teo FIFA a rămas așa pe vechi, acum e doar Teo. La început aveam canalul Teo FIFA, știi? Da. Și după ce a apărut Teo Zeciu, mai zicea lumea la mișto și Teo Zeciu, sau poate așa le venea lor, știi, când mai mergeam la un Beach Please la ceva, zic, Teo Zeciu. Și răspundeam la toată lumea, dai seama. Că cine e Teo, de fapt? Da, păi sunt un creator de conținut bazat pe fotbal, asta zic la toată lumea. Și în rest, ce să zic, cineva care, nu știu, își trăiește viața cum îi place, încerc să dau voie bună tuturor, chestii de genul acesta. Se vede, cum ai intrat la noi aici în studio, ai avut un zâmbet pe față, ne faci pe toți. Așa e tot timpul, frate. Da, asta e o chestie deci, ce... Uite, eu nu prea zâmbesc, să știi, la cameră așa, bă, păi n-ai, dar de ce? Ne faci pe toți, ne dai o stare bună și e de apreciat asta pentru un creator de conținut, că până la urmă de-aia se uită lumea la el. Dar vreau să te întreb, cum a început pasiunea ta pentru YouTube? Da, păi a început acum multă vreme, că astea erau începuturile YouTube-ului, când ne jucam noi FIFA la liceu, stăteam pe acolo, ne mai vedeam pe la unul pe la altul, după ore, în weekend-uri ne jucam FIFA și CS și de-astea, jocurile de pe atunci. Asta era în 2012, 2013. Și atunci când ne jucam, ne mai uitam și pe YouTube la câte ceva. Că te mai joci un meci, te mai uiți la ceva și atunci erau YouTuberii din străinătate de făceau, că la noi nu prea erau YouTuberi. Și era KSI, mai erau câțiva care făceau FIFA de-astea,
cu bubuiel, cu... Da, și F2 Urnau. Freestylers și tot Da, ce... da, adică erau aia, de demult nu știu cine știe. Mă, erau mai puțini, dar erau buni, știi? Acum e prea multă Da. diversitate și nu mai știi la ce să uiți. Niciunul nu face calitate, Da. e cantitate multă. Ei își făceau și caterinca și erau ei, adică îți dai seama, așa îi plăcea lui să facă urât, să fie tare. Cred că râdea de murea, făcea cu Tasu clipuri, Da, cu Fratisu, cu da, Deji, la horror. da. Mai era un canal de YouTube cu Taică-su, de a murit Taică-su la un moment dat, de îi făcea prank-uri lui Taică-su, cred că... Da, îi făcea de tot au făcut, mamă, Tasu, cred că nu mai... Fain ăla. Și după aia a rămas ăsta, frasul Deji, el a mai stat cu taică-su și așa, și ăsta s-a mutat, s-a apucat de altele, de box, de astea. Poate lumea știe acum drept, Da, ca nu știu, boxer. cântăreț, boxer, de toate, știi? Dar inițial făcea FIFA și asta, mie mi-a plăcut că, uite, am văzut că făcea... Mai bună, vezi? Făcea FIFA și am zis, bă, uite, la noi nu prea face lumea FIFA, erau vreo 2-3 youtuberi. Era cine? Ovi Pătrașcu? Nu, nici Ovi nu cred că făcea, era Quick, Speedy Ro Gamer și, nu știu, cam atât pe atunci, 2012. 2012, da. Păi, dar în ce an a ieșit Ovi campion? 2013 sau 2014? Ovi în 2012 a fost campion european și după aceea a făcut YouTube, cred că în 2014, nu știu, sau 2013. Da. Oricum, da, asta a fost și în 2013 mi-am făcut și eu canalul, am zis, hai să fac și eu niște FIFA acolo. Și care a fost primul clip pe care l-ai urcat și cum a reacționat lumea la el? Bă, deci primul clip, nu mai știu, de primele clipuri nu le mai am. Le-am făcut seama și nu știam ce să fac pe Da. Mă jucam random, efectiv, FIFA, pe online. Nu m-am gândit ce să fac exact, dacă dau drumul aici și văd ce-o fi. Și abia după un an, așa, cât am făcut eu asta ca hobby, mi-am dat seama cam ce trebuie să postez. Și abia după aia au apărut niște serii, că am făcut o carieră, am mai făcut chestii la caterincă, tot felul de treburi din astea. Dacă nu ar fi existat FIFA, ce alt joc ți-ar fi plăcut să încarci pe YouTube? Băi, atunci mă jucam CS și GTA de mult. Adică acum nu mă mai joc așa mult. La 2013 atunci era valul ăla cu GTA-ul, că atunci se lansase, nu? Pe calculator. GTA 5 ne jucam toți. Era și online-ul. Online-ul, a apărut online-ul. După aia, mamă, ne jucam în prostie. Rupea. Și CSGO cred că apăruse nu de mult pe atunci. Așa ți-ai pus tu bazele, hă? Tot așa. Și mamă, mă jucam mult CS, adică am vreo 2000 de ori am în CS sigur pe atunci. Dacă era, cred că m-aș fi jucat și pe atunci mai făceam niște clipuri, am făcut și cu asta, că dacă tot mă jucam mai filmam. Da, bine, n-au prins ca FIFA, îți dai seama. Mergeau bine clipurile alea cu case opening-urile. Da. Mă uitam mai mult la alea decât la gaming în sine, la gameplay, gen la CS. Mă uitam la case opening-urile alea de mic. Zi-mi un pic, tu ai făcut vreun sport cât erai mic? Băi, am făcut puțin sport, asta e faza, că i-aș fi vrut să fac fotbal, dar ai mei nu vreau să fac fotbal, nu știu, filmul lor, știi? Da. Și nu au vrut să mă dea, m-au dat puțin, am făcut vreun an, așa, ceva de genul, cam atât. Și în rest am făcut de asta, nimic de performanță, știi? Da. Dar mi-ar fi plăcut să fac fotbal, adică dacă m-ar fi dat, cred că ar fost foarte tare. Sigur, poate mi-ar fi schimbat percepțiile cât creșteam, că te formează mult în sport, mai ales de genul ăsta. Te schimba viața complet. Da. Totul. Dar nici nu, când eram mai mic, nu prea erau condiții așa. Ai vreo amintire legată, așa, amuzantă, legată de vremea când făceai tu sport? Mamă, nu știu că uneori eu mai luam așa, intram la rupere, tot felul de astea și nu mai vedea, și la un moment dat am avut ceva antrenament și apoi am făcut joc și intram prin ei pe acolo, mă ziceam, aveam ideea, nu știu ce aveam, când eram mai mic. Și mi-a zis unul că, deci kamikaze direct, intri numai de asta, intram fulger, știi? Ți-a rămas așa porecla? Kamikaze? Da, a fost doar atunci, băiatul mai îmi zicea din când în când, știi? Dar știu că, da, efect, ziua chiar așa eram, deci nu conta ce eram în fața mea, zici că eram Gabi Tamaș când era supărat. Sunt multe povești și cu Gabi, da. Bine, nu te n-aveam, că nu înțelegeți greșit. Nu știu dacă, de fapt el nu știe că încă nu e episodul cu Gabi. Deci eu nu le-am deloc cu fotbalul, să știi. Mamă. Deci eu deloc nu le-am, frate, cu fotbalul. Da, înaintea ta venise Marocanu, îl știi. Da. Îl cunoști? Până la urmă prin el am luat legătura, îți mulțumim prin acest intermediu. Și el nu știa care e faza cu FIFA, cu astea. Da, s-a adaptat și i-a dat de capăt până la urmă. Că eu nu știam să pronunț echipele de fotbal. Da, trebuia să, nu mai știu ce. Și nu era Real Madrid, nu era Barcelona, erau niște echipe de alea. Cred că Silkeborg sau ceva. Da. Ceva de gen, nu mai știu, una ciudată. Selkaborg. Asta, să-ți dea Norceland, să-ți dea Da. Mitiland. Deci că pentru mine au făcut jocul, nu pentru... Așa, da, Mitiland. Că au zis Mijiti. Da. Vezi cât tare să faceți TikTok așa cu de-astea. Că tu nu știi.
Mamă, cu jucători, cu nume, cu de-alea. Da, băi, asta e structura noastră. Avem câteva întrebări, după avem un minigame pe la mijlocul episodului, știi? Uite, poți să-mi zici un nume de jucător și eu să încerc să-l ghicesc așa cum arată. Deci să-l descriu cum arată, culoarea pielii. Descrie-mi-l pe Blașikovski. Da, mă. Îmi dă nume de așa. Da, pe Schweinsteiger. Kvaratskhelia. Da, blond cu ochi albaștri, Schweinsteiger. Da, e pe acolo, e neamț, da. Uite, dar știi? Nu. Nu știu nimic. Cu are să dea la mișto și să-l știi așa, să zică exact. Are ochii așa, părul, nu știu cum, chiar așa să arate. Tatuaje chiar să aibă. Ar fi interesant, totuși. Tu ce preferi? Streaming live sau clipurile editate? Băi, cu du-te vino, adică inițial mie îmi plăcea foarte mult să fac live și nu prea îmi plăcea să fac videoclipuri asta când m-am apucat eu. Adică preferam mai mult să stau live. Dar e o plăcere și la una și la alta. O vreme am făcut foarte multe live-uri. Că am avut un contract cu Facebook Gaming și aveam niște ore minime de trebuia să facem. Și făceam foarte multe live-uri. Deci stăteam câte 6 ore, 5 zile pe săptămână, ceva de genul live. Și trebuia să intre și lumea și făceam și la ore de astea. Adică de la 7 la, nu știu, 1, eram live cam toată săptămâna. Și era puțin dificil că tot timpul la live nu poți să mai faci o pauză, să mănânci ceva, să vorbești la telefon, adică cât ești live, da, ești acolo pe fier, da. Da, nu există să mai stai tu, mai faci altceva. Pe de o parte e tare că vorbești cu lumea, interacțiunea asta live. Da, hype. Da, e altceva, știi că e lumea cu tine, da. Da, dar la videoclipuri poți să stai, să faci chestii, filmezi, nu știu, poți să filmezi 4 ore, din care faci un video de 30 de minute și este ceva montat rapid, așa, adică e și asta o plăcere, să uită lumea după aia la video sau faci un podcast. Acolo, da, adică acolo contează și tipul de video, dar n-aș vedea doar să fac una sau alta. E ceva tare și la una și la alta, să zic. Momentan te consideri cel mai bun streamer sau content creator pe partea de FIFA din România? Băi, eu niciodată nu m-am intitulat așa și nici nu mă interesează, sincer, să fiu cel mai bun, știi? Adică vreau să fac content cât de bine pot eu. Ca statistic vorbind, ca vizionari. Da, nu contează, niciodată nu mă uit. Adică nu mă uit să văd ce se întâmplă. Mă mai uit la restul, adică îi cunosc, îți dai seama. Da, nu stau în bula mea și nu știu cine mai face FIFA. Da. Dar n-ai vreo provocare? Dar nu am provocarea asta. Nu, eu vreau să fiu cât de bun pot eu și să dau oamenilor care se uită cât de mult se poate, știi? Acum, îți dai seama că cam asta e și la fotbal, că dacă îl vezi pe un jucător român, nu știu, să zicem, Bârligea. Acum nu știu despre ce vorbim. Da. E un jucător de la Steaua. Dacă Bârligea să se gândească să se compare cu Lewandowski, nu o să poate niciodată, că l-a dat sute de goluri în Champions League, în Germania. Adică nu va reuși să ajungă. În schimb, el poate să fie cât de bun poate el la fotbal, la atacant și să-și atingă el maximul lui personal. Da, e ambiția aia. Da, dar e o luptă tu cu tine, știi? Asta, așa o văd eu. Cam asta contează. Ok, și ținta ta, unde vrei să ajungi? Păi nu mă ținte, vreau să fac content cât de bun pot. Deci n-ai. Da, și în general vreau să fac cât de mult content pot. Adică sunt și foarte pasionat de treaba asta și încerc să produc cât de mult se poate. An de an am încercat să fac mai mult, să fie seriile mai tari, invitați mai mulți, tot felul, știi? Și cumva asta vă ținta mereu, să fie ceva și mai tare. Dar bine, totul ajunge într-un punct de... Da, sincer, nu cred că există, din generația mea cel puțin, 2005, acolo, 2003-2006, să zic așa, să nu se fi uitat la videoclipurile tale. Adică, cred că știi bine, și când ne-am întâlnit noi mai de mult atunci la o petrecere, în fine. Unde am băut apă blată cu lămâi. Ca sportivi. Minerală. Și minerală, mai variezi, mai faci șprița, apă plată ca pe minerală. Și au venit băieții și îți ziceau că, mamă, Teo, FIFA, că mă uit la videoclipurile tale, veniseră cu YouTube-ul deschis să-ți arate că uite. Da, foarte tare, sincer. Și asta am vrut să zic, că ești foarte recunoscut printre generația asta, acum pot să-i zic o generație mai veche, că vin ăștia din urmă, 2008-2009. Da. Și au multe de învățat de la tine, pentru că tu chiar ești un om foarte modest și asta îmi place la tine și apreciez și Alex, cred că pot să zic, că numai din câte am vorbit până acum. Mie îmi place maxim când ai intrat cu zâmbetul pe Gata, like, mă. Mai terminat, mai omorât când... Gata, like, share, subscribe. Să nu mai batem asta, că strică aici. Da, nu-i problemă. În afară de FIFA și CSGO, mai ai și tu vreun joc pe care îl joci, de exemplu Clash Royale sau așa, de te relaxează? M-am jucat un pic Clash Royale. Bă, în momentul de față nu mă mai joc. Aș vrea să mă joc GTA-ul nou când apare. Asta zic tot timpul, cred că toată lumea. Da. La anul, cred că toată lumea să ia și GTA 6. Iese la anul. Dacă iese. Trebuie să iasă, că l-au anunțat. N-ai contră. Dar cred că toată lumea se va juca. Mai ales și cei din generația noastră care
Na, GTA-ul pentru noi a fost că au scos multe Da. jocuri GTA din anii 2000 încolo până la GTA 5 au apărut, nu știu, 4 jocuri, nu știu cât au fost. Da. San Andreas. 3, 4... Da, 5, GTA 3, 4, 5, da, 4, da. Dar San Andreas a fost ultimul, nu? Înainte de 4. Oare? Aici nu sunt. Era 3, după aia a fost San Andreas și cred că au scos și 4 după 4, aia. după 4, După 5. 4 Liberty City. Ah, da. GTA Vice City. Nu, a fost înainte. Ăla înainte. GTA Mamă, uite 3. cât au fost. Deci au fost 7 A jocuri. fost GTA 1, GTA 2, GTA cea cu Chinatown, nu știu. Da. Nu, Acum- da, eu mă jucam GTA 3 pe PC-ul meu când eram mic, adică țin minte. Era ceva așa să te joci GTA, că erau Da. jucături. Bully, frate, mi-a plăcut mie mult. Te-ai jucat Mamă, Bully? nu m-am jucat. Cum e ăla? Mamă, e tare rău. Nici Te-ai nu jucat Bully? Nu știu, acum e rândul tău să râzi de mine, că eu nu știu Nu cu știu. jocurile. Eu sunt cu Gata. fotbalul și câți de ani. Bă, ești mecher rău Bully, jucați-vă, pe bune, e așa Da. un pic mai grafică de asta mai veche, dar e Păi tare, și de tare. vechi, jocos e vechi? Bully? Nu știu, cred că 2005. Ah, da. Deci are de-aia vreo mi- 20 de ani. 2006, da. E- E fain, e șmecher. și-a Cred făcut că e unul majorat. dintre cele mai tari jocuri ale Rockstars. Mai Băi, tare au scos oricum niște jocuri, nu știu, Mi se foarte pare mai bune. fain decât San Andreas-ul. Și tare, uite, ia să vedem care e treaba. Bune. Mamă, îl facem popular acum. Da, asta e. Deci eu m-am jucat o perioadă, după aia, de când am început să fac YouTube atât de serios, stau foarte mult timp în studio, propriu zis. Și devine așa obositor la un dat să stai numai în tehnologie, încă să mă mai joc și după că sunt și zile foarte lungi unele și prefer chestii să mă scoată de acolo. Deci ori să mă uit la ceva, un film, un serial și așa mai departe, sau să ies pe afară, să mă văd cu lumea, știi? Mi se pare- Da. Și acum vreau să scoatem la iveală o bănuială, cum că Călinaciu ar fi fratele tău. Da, este fratele meu, suntem frați. Toată lumea știe. De asta Deci, și facem atâtea chestii împreună. Dacă îmi spuneai că ești fratele lui, eu ziceam, bă, ce semănați. Da. Deci pe bune. Bă, dar e ca fratele meu, că Leaciu nici nu mi-a bani la produse pe care le facem. Deci asta e, îți dai seama. E ceva ca E în o familie, prietenie, știi? da, Deci, e o hai, prietenie. pentru fratele meu, că nu-ți mai cere 100 de euro, știi? Da. Dar explică un pic cum te simți tu când vine cineva la tine pe stradă și zice Teo, facem o poză, cum reacționezi? Ai momente în care zici, hai bă, lasă-mă, n-am chef de Bă, eu nu sunt așa, adică eu m-am simțit foarte bine cu comunitatea pe care am creat-o, știi? Deci nu e ca și cum am făcut niște chestii și mamă, nu, dar de fapt nu-i suport. Da, Sunt da. oameni care, într-adevăr, lor le place poate să facă conținut sau atenția online, dar dacă sunt undeva, nu le place să-i deranjezi. La masă sau chestii astea. Da, poate să mai introvertiți. Însă este și situația că sunt creatori de conținut care poate fac caterincă online și oamenii au de bună și în viața reală și abordează la fel. Ei sunt, nu știu, la mall și încep să urle după ei, să facă caterincă. Devine ciudat că ești în public, să uită lumea, știi? Da. Și multă lume are și interacțiuni din astea. Cei care fac un conținut de ăsta mai extrem se mai întâlnesc cu treaba asta și de asta poate e chestia asta mai reticentă. Da. Dar eu mereu când mă întâlnesc cu lumea e foarte tare, adică toată lumea e foarte ok, ne simțim bine, știi, adică se întâmplă des. Da, depinde și cum îi obișnuiești tu, că dacă, vorba ta, dacă ai conținut mai extrem, o să te ia mai tare. S-ar putea să zic, eu ăla, hai să fac și eu de aia, că de când voiam să fac nu știu ce. Te-au provocat băieții la o joacă pe calculator. Bă, te bat la FIFA. Da, se întâmplă, da. O grămadă, a? Da. Nu, dar odată am fost pe o plajă și la Constanța și aveau băieți acolo FIFA. Era plaja familiei una dintre ei sau ceva. Era privat, așa. Da, că plajele, fiecare are plaja lui. Da. Și ei lucrau pentru persoana asta, lucrau la plajă. Da. Și când nu lucrau, aveau un cort așa cu FIFA, se jucau FIFA acolo la Constanța, ce tare, știi? Vezi, Se întâmplă, mai jucăm uneori. Dar bine, nu se întâmplă des să și jucăm până la urmă. Dar se mai întâmplă de astea, să zic, hai că te fac, nu știu ce divizie, nu știu câte victorii fac. Și zic, bravo, ești mai bun. Uite, frizerul meu mi-a zis că el are o regulă. Cu clienții noi, mi-am schimbat recent frizerul și mi-a zis că cu clienții noi vrea să se joace FIFA și dacă îl bat eu pe la FIFA îmi dă reducere de 2 ședințe gratis. Nu cred. Da. Pe mine mă duc și eu la atunci la tine acolo. Și cine e frizerul? Dar după părerea ta, care e cel mai bun FIFA? Sau EAFC, în fine? Da, clar nu e AFC mai bun. Da. Adică eu am rămas cu jocurile mele de suflet, FIFA 13 și 14 alea mi-au plăcut mie. Eu mă jucam FIFA 13 pe PSP. Mamă! Aveam vai de capul meu, nu mă dezipeau ai mei de Legendare, frate, jocurile. Era Cu FIFA Messi. pe PSP? Da. Era, da. Păi, FIFA e din 94 apare, deci îți dai seama, am prins toate... Care a fost primul FIFA pe care l-ai jucat? 2003 a fost primul FIFA,
de mă jucam când eram mic, dar nu mai știu. Mă jucam pe calculator tot așa, mă jucam prin cartier, pe asta. Dar FIFA 13 și 14 mi-a plăcut foarte mult. Început să mă joc foarte mult la ele. Am fost la turnee la FIFA 13 și 14. Mamă, da. În București, Ai fost la Bucarest Gaming Week. Am mai fost și la Bucarest Gaming Week, da. Fain acolo. E frumos. Poate te-am văzut pe acolo și nu mai... La Gaming Week? Nu știu, am fost... Doar o dată am fost la Gaming Week, că am avut un moment, acum 2 ani pe scenă. Poate cine știe și anul acesta, o să vedem. Atunci a fost ceva tare tot așa cu FIFA. Am făcut un turneu și am fost 8. O nebunie de asta. Erau și Marco Glas cu Bacovia, Tudor Buțan, Ovi, George Tănase, Ionuț Rus. A fost de asta, un all-star turnament. Mamă, da. Dar mi-a plăcut foarte mult evenimentul. Mi-a plac evenimentele de gaming mult. Și atunci când, vă zic, de 2013-14, îmi plăcea foarte mult să joc la turnee de astea, să mergem să jucăm. Erau și turnee de alea cu 100 de oameni și luau premii, primii 8 sau... Aveai emoții? La unele da, am avut. Dar crezi că există un joc mai competitiv ca și FIFA-ul? Așa, 1 la 1 nu prea cred. Da, 1 la 1 vorbind. 1 la 1 nu prea cred. CS-ul mi se pare foarte competitiv. Mai e CS, mai e ăsta la alt... LOL, așa. Dar la FIFA depinzi... Da, 1 la 1. Da, 1 la 1 nu persoană, cred. știi? Nu 1 la 1... Și știi că depinzi numai de tine sau și de norocul din meci. Da. Și te rupe chestia asta. Cu scriptul, Să fie un scor de ăla, un 3-3. Știi, să intri în prelungiri după... Se pot întâmpla multe, adică eu cel mai sus am ajuns la FIFA 14 când am fost la campionatul național și jucasem online înainte, bătusem mai pe toată lumea și am mers la turneul final, ăsta era la Comic-Con. Și am sesem în semifinale și am dat de un băiat, Vasi, pe care l-am bătut mai tot sezonul, adică așa la toate turneele. Și am ajuns egalitate, a tras el de rezultat, așa la limită, până în prelungiri când noi jucam Real cu Real, că așa era. Da. Și mi-a dat gol, a nimerit așa cu Sami Khedira, care ăla n-avea șut, n-avea nimic, s-a nimerit cu el, a tras la poartă, i-a pus-o la vincul și din 16 sau ceva. Și m-a bătut și am zis el în finală, de nu m-am ofticat, că ăla nu exista să dea gol așa. Din când în când la 20 de șuturi în fundaș sau așa, ți-o băga la vincul, altfel dădea în avut direct. Da, atunci n-aveai nici driven, nici nimic. N-avea, era super, jocul avea 3-4 mișcări, să zic, de atac. Dar și asta era tare, că mizeai pe ele și trebuia să... Și după la celebrare, ți-a dat o celebrare? Nu știu dacă era calma. M-am mai uitat, mi-am dat căștile jos. Gândește-te să-ți fi luat golul ăla și după să-ți facă calma. Hai de capul meu. Nu, frate, da. Oricum eram supărat. Că în finală, îți dai seama, eram fierță în finală. Alte vremuri. Explică-mi un pic cum a fost experiența ta de anul ăsta de la Beach Please. Am văzut că ai fost prezentator acolo cu Călin. Da. Călinacio, să zic. Da, mie îmi plac foarte mult festivalurile. Am și fost într-o pagină de festivaluri cu 2 prieteni. Eram 3 prieteni, de fapt, după am rămas 2. Gabi și cu Alex și Tibi în pagina asta, care se chema Time of Festival. Și aveam 300.000 de followeri pe ea. Și noi făceam strict din pasiune, că îmi plac foarte mult evenimentele de genul. Și mai mergeam la, nu știu, Saga, Untold, făceam pe acolo conținut. Interviuri cu DJ am făcut cu Hugel, am făcut cu tot felul, cu Vini Vici, cu tot felul de DJ șmecheri. Sunt și pe YouTube astea. Ce tare. Și bineînțeles, mie plăcându-mi foarte mult astea festivaluri, am și fost la toate edițiile Beach Please, că a cântat Călinaciu, nu de alta. La prima ediție m-am dus să-l văd pe Călinaciu, eram la mare și era 1 mai și cânta el și zicea, așa ca un părinte de ăla. Da, bravo! Cânta, erau, și că vine multă lume, zicea, mă, unde, la Costinești, pe plajă, random, așa, la un event s-a anunțat acum 2 luni, ce să vină? Da, și uite unde au ajuns acum. M-am dus cu mașina, am parcat pe acolo, m-am uitat, eu, mamă, câte, erau ocupate locuri, nu găseam loc, zic, mamă, cât lume la mare, așa, la mișto. M-am dus, văd, mai curt, n-are cum să fie plin. Și ai ajuns acolo și nu mai... 100.000 de oameni era haosul de pe lume, știi? N-am văzut așa ceva, am rămas uimit. Și acum s-a întâmplat anul ăsta, tot așa, mă sună Călin de multe ori, dormeam. Mai sunt zile de alea în care uneori, dacă mă apuc, muncesc, mă apuc la 12 prieteni, pe la 3-4, nu știu. Da. Mă ia, nu mai ies de acolo, mă culc și dorm până la 3-4 ziua ailaltă. Și era o zi de asta și m-a sunat, zice, bă, ești ultimul terminal, nu poți să răspunzi la un telefon. Și am văzut cum s-a de 3-4 ori, trebuia să fie ceva, știi? Da. Și când colo, că uite, că să prezentăm Beach Please-ul, că să fim prezentatori.
Că vrea Shelly să fim noi, ca să zic, mamă, bine, hai că mă fac, după 10 minute sună Shelly. Salut, Teo, uite, sunt Shelly. Zic, salut. Uite, Să fi fost adormit să-i zici, hai mă, lasă-mă, n-am chef de glume. Asta l-aș fi recunoscut pe băce, dar că să comentați biș-blizzul, vrei? Bă, cred că vreau, nu știu, mă mai gândesc. Da, treaba e că acum am văzut și din perspectiva din spate 100%, adică nu doar că mă mai duceam eu prin backstage și așa. Am fost în zona lor unde se produce tot conținutul din festivalul în sine, ceva senzațional, deci erau foarte mulți oameni acolo, sute de oameni. E wow, cred că ce e în spate. Da, erau foarte mulți oameni. Unul se ocupa de dron, unul era cu cameră mobilă, se ducă pe acolo. Am văzut inclusiv un băiat care, ca să tragă footage-ul pentru aftermovie, avea un braț de cameră și era camera pusă și o ținea așa, știi? Un cârlic de la uriaș așa. Și se arunca cu ei în moșpi și făcea așa ca să ia cadre de alea, să ducă spre tine camera. Deci ăla făcea așa cu camera și vedea numai camera, pe ăla nici nu-l vedeam. Și stătea așa și făcea. Deci o producție, mulți oameni editau în timp real acolo, nu știu câți. Mamă, îți dai seama câtă muncă. Multă muncă. Și muncă de echipă, că dacă lumea merge bine, nu mai zice. Da, trebuia să se înțeleagă, să lase deoparte orgolii, toate astea. Da, nu, deci vă zic, adică camera de monitoare, unde era un perete întreg cu, nu știu, 16 monitoare, erau toate camerele de la live. Ca la FBI. Producția în live. Și ai vedeau toate cadrele. Da, și dă-i schimbă cadru, pune cadrul ăla, pune... Nu mai zic, da, se întâmplă. Unii ar zice, știi, că e numai, bă, ce e greu să faci un festival? Bagi acolo o scenă, chem câțiva artiști și gata, e festivalul, dar nu, în spate acolo... chestii în spate, da. Producția, da, deci producția m-a uimit, sincer, acum că am fost și am văzut, erau o armată de oameni acolo. Păi cred că ăla e, dacă e să ajungi ca artist sau ca om care are posibilitatea să vadă toată chestia asta, cred că e cea mai tare parte din festivalul asta. Da. Să vezi înainte de să explodeze artificiile alea, cum sunt puse, cum sunt organizate, că ești acolo. Depinde ce urmărești, că dacă ești un om, uite, să zicem cum era Teo, doar să vadă, să ia interviuri, să nu știu ce, să vadă festivalul în sine, nu cred că te-ar fi fascinat așa foarte mult partea asta de muncă. Dar având în vedere că el e și creator de conținut și mie îmi place oricum. Și mi-a mai plăcut și faptul că după ce cântau artiștii, fiecare artist, adică nu cred că a existat, avea probabil un contract, coborat de pe scenă, de mai scările, că scena e uriașă. Și după aia dădeau interviu toți, adică stăteau la zona de interviuri, vorbeau toți artiști internaționali, mai puțin, nu știu, A$AP Rocky sau Tântiu Sevici, s-a urcat el direct, nu cred că a dat. Nu mai știu dacă a interviu, dar stăteau la interviu, se distrau pe acolo, știi? Păi gândește un pic, dacă sunt unii oameni care plătesc bani buni ca să ia un interviu de la ei. Da, păi vorbim de niște nume mari, adică A$AP Ferg cu oameni vechi în... Nu știu, A$AP a venit cu Rihanna? A$AP Rocky nu. Îți dai seama că era și Rihanna, da. Se ducă pe vezi ce complicată e o relație de genul. Bă, doi artiști. Păi se văd din când în când. Da, n-au cum să iasă la un date și ei se ducă la un restaurant sau ceva, că apar camere. Ăla pe bune că închiriază tot restaurantul când merge să mănânce o pastă. Păi da, cred că închide aia. Uite, asta e partea întunecată Da. Să zic, a vedetismului ăsta. Da, ai câștigat, dar cu ce preț? Nu mai știu, la Steca văzusem pe un TikTok ceva, zicea că s-au să cumpere haine și a venit știu ce artist în America. Și l-au dat afară, au închis magazinul că venea ăla. Deci hainele să stea liniștit și după aia au redeschis ca să intre și restul oamenilor, știi? Că l-a venit să-și cumpere de asta, a cumpărat de vreo cât a filat. Mult. Da. Și să nu stea lumea după el, să-l filmeze, cum încearcă la Adidas, cum urele, știi? Adică chestiile astea. Da, băi, ce acolo e o producție grandioasă și devine din ce în ce mai mare. Și asta mi se pare ceva nemai văzut, adică... E bine pentru România, că ne pune pe harta europeană, pe harta mondială până la urmă. 100% ne-a pus deja, da. Și plus de asta cu Nibiru acum ne-a pus și mai mult. Da, pe să fie 2 luni, nu să mai fie da. 5 zile. Deci e ceva foarte tare. M-am bucurat mult să fac parte din asta și studioul nostru a fost foarte șmecher, că era sus pe container acolo și aveam geam în spate, se vedea tot festivalul și noi puteam să vedem tot ce se întâmpla prin public, știi? Și da, a fost ceva foarte mișto. Sper să facem în continuare și la anul. Mi-ar plăcea experiența asta. Iar ei, da, făcând și Nibiru, o să facă și cu DJ și cu toate astea pe parcursul verii. Deja la anul, gândiți-vă că să aibă 21 de hectare, nebunia. Da. E enorm, nu știu, nu-ți dai seama ce... Mai am încă o întrebare înainte de minigame-ul nostru. Dacă ai vreo melodie sau un artist preferat pe care îl asculti în timp ce te joci? Călinache, cu siguranță artistul meu preferat și vă recomand să ascultați. Pe seara te liniștește. Care e albumul tău preferat al lui Călinache? Mamă, într-o bună ziua să fim bine, sigur. E și piesa preferată? Piesa preferată?
Acum ascult astea noi mai mult. Că, băi, când apar piese noi, n-ai cum. Adică, spre exemplu, așa sunt. Dacă apare o piesă nouă, îmi place mai mult decât o piesă veche. Da. Și nu pot să dacă ascult o piesă mai veche de multe ori, indiferent. Parcă nu mai îmi vine să ascult, mă plictisesc. Și că la un moment dat, nu știu, erau niște piese de alea foarte vechi, de se puneau și prin cluburi și peste tot. Mamă, la un moment dat te săturai, era mai, poate Drake uneori, dar Kanye mereu era pus. Da. Și nu mai pot să le ascult. De astea noi, Kalina, șmecheră. Da. Albumul ăsta cu care cu Ștef Costea tare. E sincer, nu o să depășească nicio melodie aproape departe. Bine, da. Aia nu o să depășească niciodată. Dacă e la sentiment. Da. De asta noi sunt pe miștocăreală, așa. Oricum, cei mai buni doi artiști de R&B din România s-au unit. Da. Deci chiar e bomb albumul, chiar e tare. Da, mi-a plăcut mult ideea și sper să mai facă, e bun duo. Fain, merge foarte bine pe duo, Călin. Mhm. Bun. Aciu. Călin, Aciu. Sănătate. Acum minigame-ul se numește Adevăr Rapid. Așa. Îți pun mai multe întrebări. Adică, uite, de exemplu, pizza sau paste și tu trebuie să răspunzi fără să stai pe gânduri. Mhm. Și trebuie să, dacă e loc de interpretat, trebuie să-mi dai și un argument de ce. Ok. Bun, hai că începem. Noapte sau zi? Noapte. Pentru că? Băi, mie mi-a plăcut mereu noaptea, adică așa am programul. Eu am programul de la 12 prânz încolo, cam așa ceva. Ok. Calculatorii, le place, deci nouă ne place să stăm pe întuneric. Ai problema asta să stai pe întuneric la calculator? Nu cred. Nu? Eu oricum, deci în studio trag draperie întuneric tot timpul. Deci tot timpul să fie că trebuie întuneric. să fie lumină, nu? Da. Dar faza e că noaptea, în primul rând, pot lucra mai ușor, că nu am cu cine stau la telefon, să mă văd cu cineva, deci pot să am numai asta de făcut, nu mă distrage Da, te nimic. concentrezi mult mai bine. Și mereu mi-a plăcut seara așa să ies pe afară, așa îmi place mie, sigur, și ziua ai o grămadă de chestii de făcut, adică Bun. vara ziua îmi place mai tare, că te duci la plajă, mai stai în piscină, Corect, da. în alta, știi? Messi Continuă, sau Alex. Ronaldo? Ronaldo. Și cu tine mă cert, cum am certat și cu Marocanu. Da, vă zic, mie clar îmi plac amândoi, chiar fără să dau eu așa doar ca să nu se supere nimeni. Dar mie mi-a plăcut mereu Ronaldo pentru că a avut etica asta de muncă care și pe mine m-a inspirat. Da, corect. El venind dintr-un mediu de ăsta sărac, mereu a încercat să facă mai mult, că el putea să se mulțumească de vreme în carieră, că el a plecat dintr-o insulă de asta, erau nu știu câți frați. De la Man United încolo putea să... Tuturor Cred că le și plac. de la Sporting putea să se mulțumească. Posibil, da. Tuturor le plac șeptarii. Da. Da, asta a fost. Și faptul că și azi încă trage tare doar ca să-și atingă niște ținte, mi se pare și mai tare. Nu știu ce ținte ar mai putea să aibă. Păi 1000 de goluri, mondialul pe Atelia și, nu știu, să mai câștige bani pe final. De asta putea de la Real Madrid să o lase așa. Da. De când juca cu Marius Nicolae, mi se pare. La Sporting, da. Colegul de camera lui Eu Cristiano zic Ronaldo. că ultimului gol e să ajungă la FCSB. Bă, pe La bun. CFR, că e acum. Da, Cum că a ar luat fi? pe... Mamă. România are ready, Cristiano. Să facă repede cineva că e asta. Avea Gigi. Neapărat. Cum ar fi? Insta sau TikTok? TikTok. Bun. Mai mult content. TikTok. PC sau consolă? Mamă, PC. Deși multe zice consolă, dar PC eu am Bă, fost poți să faci PC mult de mic. mai multe Pe PC multe, da, Nu, și eu m-am jucat de mic pe PC, adică am rămas... Și ce mai îmi plăcea mie pe PC? Când eram mic, de ce alegeam eu tot timpul PC? Bă, consola tot timpul mi s-a părut mai scumpă. Cumpără jocuri, cumpără nu știu ce. Dar Așa, nu e, intram pe PC, file list, îmi descărcam de acolo orice joc. Da, și dar mă mai scump jucam. PC-ul. O Da, consolă cu mult. 1500 Nu vedeam 2000 de așa, lei. eu mă gândeam numai la jocuri. Da, dar PC-ul dai și... Când 10.000 eram de mic, lei. nu eu dădeam banii pe PC. Corect. Nu vedeam. Da. Dar PC e mai șmecher. Clar faci mai multe pe el, poți să și lucrezi pe el. Dar pe lângă asta poți să și pe tastatură e tare să te duci anumite jocuri. Adică, Da. dacă duci CS, Shooterele, da, Shootere, clar. Pe chiar și alte shootere. Call of Duty, da. Battlefield-ul, iar greu pe consolă. Mult mai mișto și asta e, da. Repet, asta e zona voastră cu jocurile. Nu mă bag. Da. Draft sau pack opening? Draft, că la pachete am ghinion tot timpul. Dar și la draft, dar nu contează. La draft măcar. Te mai joci, da. Mai joci, da. Neymar sau Mbappé? Mbappé, zic. Neymar nu mi-a plăcut că, din nou, față de Ronaldo, spre exemplu, Neymar clar și-a bătut joc de talentul lui. Ai văzut ce a făcut acum? Că a primit moștenire de la... Neymar e un tip norocos în viață, adică... Doamne, Da. a primit moștenire de la un miliardar brazilian $900.000 sau ceva. Milioane? Milioane, da, nu mii.
Da, păi l-a fi bucurat când juca și era favoritul lui și n-avea cui să-i lase banii. Ia că-i dau lui Neymar. Bine, lumea zice că s-au spălat bani pe acolo, că de fapt așa l-au plătit de la Paris, că... Da, cine Eu știe? zic să Plătit deschidem legal. și noi un link aici de donații la podcast și cine știe ce miliardar brazilian. Nu ne iubește nimeni așa mult, stai liniștit. Vară sau iarnă? Vară, sigur. Nu vreau să zic cuvântul ăsta obscen, dar îl zic. Foot Champions sau carieră? Carieră, că Foot Champions... Peste Foot Champions? Nu, e de multe ori. S-au provocat mulți nervi, stres. Cred că am spart la controlere la Foot Dar la Champions. carieră, mie mi-a plăcut mereu carieră. Unii când le zic de carieră se uită urât. Ei se joacă numai online. Mhm. Dar la carieră îți faci tu acolo câte n-am făcut. Și FCSB-ul de-l făceam. Am văzut pe Ronaldo la FCSB. Am văzut, da. Sau îți faci tu echipă, băi, e tare. n-ai să- Se fut și în el de Foot Champion. YouTube sau Twitch? YouTube, clar, da. YouTube peste tot, orice. Mie YouTube mi-a plăcut și încă mizez pe chestia asta. Nu-mi place neapărat altfel de platformă sau content. Mereu mi-a plăcut YouTube-ul. Că pe TikTok faci un conținut scurt, nu poți să-ți faci Da. ideile acolo, n-ai timp. Twitch-ul a cam dispărut de pe ramura asta de gaming din câte am văzut și acum mai mulți stau la talk only sau nu știu cum se numește secțiunea de pe Twitch. Da, pentru că Twitch-ul n-a prea oferit lucruri pentru creatori. A apărut oricum Kick care te susține și financiar. Dacă ai o comunitate poți să te muți acolo. Sau pe YouTube poți să pui și video, poți să pui și short, adică pe contul tău nu pui numai live-ul. Poți să faci și live și poți să faci multe altele care te ajută, știi? Dar YouTube mi-a plăcut foarte mult. Am avut și boom-ul ăsta de YouTube la noi la un moment dat. Da. Dar e platforma maximă. Oricum, în perioada în care te-ai apucat tu, rupea, cred că atunci Max Infinit, Rafael... Da, clar. X-Lader, Nu doamne. prea se știa de Mikey Twitch. Hash, Mikey Da, de-a Hash, plecat pe bă. barcă. Ilias Vlogs. De afara gamingului. Ilias Vlogs, da. Mamă, ce tare. Provocări nebune. Facem și noi provocări nebune. Noi lingem microfonul, nu cactusul. Doamne. Să mai zic așa o ultimă întrebare, că nu stăm la minigame așa mult, da? Bani sau faimă? Băi, frate, nu știu, astea nu... Ți-am dat greu la ultima, trebuia Nu să știu, fie. eu nu sunt atât de nici înspre una, nici spre alta, știi? Adică, normal, nu poți să zici că ai nevoie de bani în viață pentru de toate. Dar nu caut nici una, nici alta în mod expres. Deci, mi se pare că în primul rând ar trebui să faci ceea ce îți place, știi? Ca să te simți tu bine și să oferi ceva de la tine lumii, știi? Nu știu, adică, clar, faima nu merg pe ea niciodată, dacă aleg banii acum. Da, dar uite, Că mulți... Nu mă interesează să fiu faimos, asta e ciudat. Da, Mi s-ar da. părea ciudat să zic, mamă, vreau să fiu faimos, că îmi place să mă știe lumea. Da, E ciudat. mulți sunt de părere că în momentul în care o ai pe una, automat vine și cealaltă. Tu ce părere ai? Că dacă ai bani, vine și faima. Dacă ai faimă, vin și banii. Păi, da, orice poți combina. Adică dacă ai deja, că sunt niște chestii de bază pe care le poți avea, ca la jocuri. Și cu una poți să o crezi pe alta. Că dacă ai bani, poate te poți folosi de ei să ai faimă, dar depinde și cum și ce persoană ești tu. Că Da. mai sunt oameni cu bani care nu sunt suportați. De genul, putem spune, nu știu, Victoraș Micula, să zicem, care a încercat să fie faimos. E faimos, poți să zici, dar nu în sensul bun. Da. Că mereu s-a talat cu chestii și lumea nu a prins neapărat. Dar au fost oameni care aveau bani și, cum ar fi, uite, Andy Popescu, să zicem, care avea bani și a luat mașini și a făcut conținut cu mașini, nu putea să facă. Cred că mai ușor e să-ți faci faima și după banii. Sincer, decât banii și după faima. Păi faima va produce bani. Depinde și ce faimă e, iar că poate fi negativă. Dacă ești un artist faimos, Da. numai așa, sau dacă ai faimă din orice, înseamnă că ai făcut ceva acolo, fotbal și alte chestii. Uite că îți mai dau eu încă o întrebare, dar asta o să aibă 3 răspunsuri. 3 Variante. Așa. variante. Rap, trap sau R&B? Bă, când eram mai mic îmi plăcea rap-ul maxim. Când nici nu era trap oricum. Dar rap-ul era șmecher. Acum, cred că depinde și de artist. Apreciez un rapper la partea de live. Parcă îmi place mai mult decât un trapper. Că trapper nu poate să cânte ce are în piesă. Da. Da, uite, a fost la Beach Please Lil Baby care el cânta, că e rapper, el a cântat tot ce avea de cântat. știi? Dacă nu mă înșel, oricum trap-ul e o ramură a rap-ului. Da, e mai melodic. Și trap-ul înseamnă în sine tehnologii rap, din câte știu. Dar aia vine trap. nu Techno-rap. știu. Da, păi trebuie să se audă bine. Deci vocea ta e făcută special. E făcută pe robotic. calculator, cu Da. autotune, cu o grămadă de alte Da, că trebuie să instrumente. simți vibe-ul ăla, știi, pe care ți-l dă Travis Scott, spre exemplu. Da. Cu Adeline MM. Nu știu dacă ai auzit de Așa, el. da, normal, știu toată lumea. Dar și R&B-ul mi-a plăcut dintr-un punct de la The Weeknd, când a început el, că
era tare și pe la începuturi, nu prea îl descoperise lumea chiar așa mainstream. Dar făcea niște piese care erau foarte vibe, așa, stai să asculti seara, să stai liniștit și în continuare mi se pare că și alți artiști R&B sunt foarte buni. Chris Brown, spre exemplu, nu? E super șmecher. Păcat de cum îl vede lumea pe Chris Brown. Ca muzică, da. Acum, nu. Și acum intrăm în niște întrebări care nu mai sunt atât de comode. Să te mai cunoaștem și noi, nu? Mamă. Care a fost cel mai mare hate pe care l-ai primit și cum ai reacționat la el? Hate. Adică comentariu. Comentariu, da, sau cum l-ai primit. Depinde de forma în care l-ai primit. Bă, ce tip de om să fii să-i dai hate lui Teo? Bă, sunt oameni care mai dau hate, dar nu mai amintesc așa ceva. Adică mai erau comentarii răutăcioase. Mai multe comentarii răutăcioase erau la început. Adică țin minte că când eram la început cu canalul mai făceam colaborări de-astea. Mi-a zis mie un băiat la un moment dat, mamă, da, uite, mi-am amintesc de asta. Făcusem cu Speed Gamer băiatul ăsta. El avea mulți abonați atunci, avea 10.000 de abonați, era ceva mult mai... Și făcusem un meci cu el și de că câștigase meciul ăla, nu știu ce mi-a venit și mie, dăduse multe goluri, eu de asta am câștigat la scor. Și un băiat s-a supărat pe tema asta, că filmase și la mine pe canal. Și a venit și mi-a zis, bă, am intrat și eu, că uite, că era Speedy, că așa, mamă, n-ai nicio treabă cu YouTube-ul, cu asta, faci degeaba, nu o să ai nimic niciodată, mai bine închis canalul, alea. Știi? A dat un dăl așa, uite, ești tu la tine, de-astea, știi? Și cum ai reacționat? Ce să-i zic lui ăla, dai seama? Da, nici nu i-am răspuns, nu cred că am zis ceva, nu mai țin minte. Da, rest, mai sunt comentarii așa, e imposibil să nu fie. Adică, mai ales acum mi se pare lumea puțin mai răutăcioasă față de cum era în trecut. Acum da. Da. Și observ asta și la invitați, că mai chem câte un invitat, poate prima dată, dacă nu le convine oamenilor, îl dau foarte tare în el. Sau cum se întâmplă că îl mai am pe Ivan, băiatul cu care fac mai multe podcasturi. Și el e cel mai lovit în comentarii des, că pare niște păreri de astea foarte așa într-o bucată și nu convine mai nimănui și oamenii se ieși de comentarii tot timpul. Dar acum mulți creatori de conținut vor hate. Da, tot se bazează pe asta. Băi, da, depinde cum e, dar sunt chestii care te și avantajează dacă... Din hate? Din hate, da. La început views. mai ales, Da. de algoritm. Că îi răspuns lui unul, ăla îți reintră iară pe clip, iară se uită, îi mai răspunzi iară se uită, iară se mai face o vizionare. Da, băi, crezi polemici și creează interes automat, pentru că e zone de conflict și te ajută, știi? Astea-s vremurile. Dar n-am mizat pe de-astea niciodată, că și înainte erau chestiile astea. Înainte făceau beef-uri între youtuberi sau... De beef-uri fake, da. De-astea, făceau unul Eu chiar am crezut că s-a certat Shelly cu Vlad Munteanu atunci. Da, adică efectiv toate erau fake. Da, dar nu mi-au plăcut chestiile astea, n-am făcut niciodată, nu mi se părea că... Clar, dacă e un conflict fals, eram fals rău, știi? Da. Să fac, era ciudat. Ai simțit vreodată sau ai găsit vreodată un YouTuber care încearcă sau a reușit să-ți copieze stilul? Copieze stilul? Băi, am văzut că tipul de conținut pe care îl fac a mai inspirat lumea, știi? Ori să fac cum fac eu seria de drafturi sau la cariere și așa mai departe. Cum mi se pare inevitabil. Deci dacă e un canal mai de succes, automat o să inspire pe alți oameni să facă. Cum am și făcut eu la KSI, de l-am văzut și am zis că fac și eu FIFA. Și de acolo m-am inspirat. Așa să facă mod tamo, nu cred că ar avea oricum sens, că n-ar prinde. Bine, acum cum sunt foarte mulți creatori, e greu să nu găsească cineva o copie, să zic așa. Că Da. nu mai ai ce să mai faci nou, efectiv. E foarte greu să fii tu original 100%. Da. Pe acum în sfârșit se iau formate, dar se iau pe față așa, adică nu se mai fură. Și zice omul că uite, am văzut seria asta în străinătate și am făcut-o și eu, cum ar veni sparge balonul sau... Bă, sincer, mai bine așa decât să zici că nu, frate, e ideea mea. Da. Mai bine zici Dar clar că... se adaptează, asta se întâmplă și la televiziune. Da, Că toate corect. formatele astea le știm noi, erau în străinătate și le cumpărau, cum ar veni. Da. Ca așa e și la YouTube. Vezi o serie și zici, fac și eu aici. Având în vedere că ai avut și încă ai numere pe YouTube și așa, bănuiesc că ai și sponsori. Da. Și vreau să te întreb dacă ai refuzat vreodată un sponsor doar pentru că nu ți s-a potrivit sau... Băi, dacă sunt sponsori, îi vezi și nu prea îți dai seama ce cu ei, nu fac, pentru că nu au garanția că oferă ce zic, poate dau țeapă oamenilor, știi? Adică am evitat site-uri ciudate, branduri care sunt dubioase sau chestii pe care nu le pot promova, că sunt chestii pe care e greu să le promovezi, știi? Nu știu, apar tot felul de mail-uri, îți dai seama. Da. Mi-a dat un mail că face plușuri sau nu știu ce. Și am zis, bă, ce fac un pluș cu Messi? Cu tine. Cu mine, da, era ciudat să fac plușuri cu mine, știi? Da. În rest, da, au mai fost momente, îți dai seama, sunt chestii care nu se potrivesc.
Da, având în vedere că am discutat de cel mai bun FIFA și ai spus că ție ți-a plăcut FIFA 13, 14, care crezi tu că e cel mai prost? Ce mai prost. Astea mai noi au fost destul de rele. EFC-urile, zici? FC-urile, spre exemplu, 24 și 25 n-au fost cele mai reușite jocuri. Astea mai noi, în general. Cam de la 22 încoace. Da. S-a cam rupt filmul puțin la ultimele jocuri. Încât la altele eu m-am simțit foarte bine, adică la 20, la 19. Băi, la 21, deci îți zic, la 21 când 21, jucam, da, 22. puteai să dai gol de oriunde din careu dacă dădeai scăriță. Da. Și abuzam de chestia asta, îi băteam pe toți cu 10, Bă, nu era 1, rău, 10, știi? 2. E bine să ai un shoot de ăsta bun. Dar înainte numai FIFA 19 era mai rău pentru că erau multe scheme și era cam ciudat. Da. Că făceau numai de-alea, flicuri, nebunii și goluri de-astea ciudate de peste tot. Dar în rest n-a fost un joc așa care să fie bine optimizat. Diferența e că după aia au început să facă update la joc tot timpul și din săptămână în săptămână, în două săptămâni, apare o nouă ediție a FIFA, e nu știu, FC25, 2.14, 2.19 și ajungi să ai un joc, nu mai are nicio treabă cu inițialul, știi? Păi așa e ca la, uite, ca la GTA, că Da. ne întoarcem. GTA 5, dacă te uiți cum era prima versiune și acum sunt două jocuri diferite. Da, dar la Orice punct de FIFA vedere. e un an, știi, în care se întâmplă asta. Da, asta, da. Și ei oricum scot un joc nou an de an. Dar pe parcursul anului îl schimbă și pe ăla pe care l-au făcut. Da. Eu sunt chiar curios dacă o să implementeze ceva făcut cu AI-ul în FIFA. Mhm. Chiar sunt foarte curios. În ăsta nou, care este Trebuie, acum. da, dar îi ajută. 27-le, nu? 26. 26? Da, deci ei ajută, știi? Acum ei trebuie să decidă să scoată niște chestii care strică jocul. Adică uneori bagă prea multe carturi speciale ca să cumpere lumea pachete, dar produc bani, însă lumea se cam satură. Da. Deci pierzi din jucători, câștigi bani. Uite cum a fost asta cu Insula Iubirii. Ați văzut acum câte vizualuri de alea? Nu știu, băi, nu m-am Da. uitat, mie nu-mi place. Tu te-ai uitat? Am văzut, da. Eu nu mă uit la Insula Iubirii, nu-mi place. Da. E, asta e. Poate FC26 ei vor să-l facă puțin mai bine și se poate întoarce. Da. Cu ce te consideri tu special, ca YouTuber, în conținutul tău? Băi, cred că mereu am avut vibe-ul ăsta bun și asta am și dat mai departe. Deci mereu am făcut conținut de plăcere și cred că s-a văzut chestia asta și asta cred că a fost diferența față, să zicem, de alți creatori sau ce am împins spate canalul mai sus. Și faptul că am fost foarte serios, că pentru mine a fost foarte serioasă treaba asta și am foarte multe videoclipuri, eu mereu m-am ținut de treabă. Da. Mulți se lasă. Asta e, consistența e importantă. Da, păi a durat ceva timp până să prindă canalul în public, dar am postat în continuare și când a prins chiar am postat din ce în ce mai mult. Câți abonați acum pe YouTube? Pe canalul principal am 250.000 aproape, Wow. da, și pe Teo Extra aproape 40 se strâng acolo. În rest, asta a fost, că tot timpul am postat și... Da, nu e cu mult mai mulți decât noi, doar cu vreo 200.000 mai mult. 250 Lasă-mă că nu se știe unde sunt. 249. Și care a fost cea mai mare greșeală pe care ai făcut-o tu ca YouTuber? Greșeală. Băi, nu știu dacă sunt greșeli. Puteam să fac chestii mai bine, îți dai seama, pe parcursul timpului. Adică puteam să profit de niște momente mai mult făcând un conținut de anumit tip. Că am mai nimerit prin niște momente, dar n-am reușit să fac maximum din ele. Cum ar fi, uite că am nimerit la finala Champions League în 2019, dar am făcut doar clasic, așa un vlog la meci, când puteam să fac mai multe, că am stat într-o zonă, că am avut șansa asta, cineva m-a ajutat cu aceste bilete și era o zonă mai VIP și erau mai multe VIP-uri reale. Eu puteam să fac un video separat numai cu asta sau Cine a fost pe lângă ceva tine așa. așa? Pentru că a trecut pe lângă mine, nu știu, Roberto Carlos. Wow. Am făcut, stăteam, mă uitam la un moment dat și vine Ruth Hullit, vorbea la telefon cu unul pe gazon, așa și zicea, Cine? Ruth Hullit. Rud Hulit. Și era tuns. Câte nume, da. El era tuns, nu mai avea freza. Da, da. Când era tânăr. Și am zis, mamă, ăsta e Guli, m-am uitat de 2 ori, m-am uitat pe Wikipedia. Sunt jucători foarte mari de fotbal. Rud Hulit și Roberto Carlos. În caz că nu Da, ca l-am să văzut te pe bag în Raul temă. de la Real Madrid. Deci puteam să fac un video Bravo, numai bravo. cu cine m-am văzut la finală și puneam Da. sau un TikTok, ceva scurt, știi? Da, da, da. Dar n-am făcut. Acum, uite, gândindu-mă în spate, mama, astea bubuiau pe atunci, 2019. Dacă ai fi să dai timpul înapoi și să iei o singură decizie, o singură alegere și să schimbi viața complet, ce ar fi și cum te-ai vedea? Băi, nu mi-aș schimba viața, adică aș merge la fel, știi? Nu văd cum aș face altfel, pentru că îmi place foarte mult viața mea în momentul de față și ce fac. Nu sunt decizii pe care să le regret sau să le schimb. Atunci să reformulăm un pic întrebarea. Dacă zici că n-ai nimic ce regreți. Da. Ce moment ai alege să retrăiești? Mamă.
Nu știu ce să zic acum. Uite, din nou, deci finala mi-a plăcut foarte mult, spre exemplu, unde am fost. Da. Momentele alea au fost foarte interesante, anii aia, că am fost și la foarte multe lucruri. Am fost la foarte multe evenimente și chestii interesante Da. pe care mi le amintesc, știi? Atunci se făceau și de la eSports, se făceau evenimente, ne-au dus în Berlin, Amsterdam, am fost cu sute de creatori. I-am zis, băia, de urmăream eu de la început, știi? Și la mamă, stai aici, am jucat FIFA cu ei. Unii, n-au vrut unii să filmeze. Filmezi cu mine, mergi, nu, doar ne jucăm dacă vrei. Nu voia să faci, știi? Dar m-am bucurat doar că am stat cu ei, că erau, cum ar veni, oamenii care m-au inspirat, știi? Da, sunt momente foarte frumoase. Adică astea, niște începuturi pe care mi le amintesc. Mi-ar plăcea să mai trec sentimentele alea din nou, știi? Da. Primul eveniment de genul unde am fost, mamă, de mi s-a părut. Am fost prima dată la Köln, la Gamescom era. Da, un fel de Comic-Con. Fel Comic-Con pe steroizi, așa. Era gigant, am văzut că rulante în eveniment, să te ducă într-o hală în alta. Wow. Și acolo m-am și întâlnit cu toți ăștia. Pe acolo cred că au venit cam toți creatorii de gaming. Sau creatorii în sine, nu neapărat de Da, mai puțin, da, asta n-a fost. KSI n-a fost. Dar în rest, din Sidemen erau acolo, Mini-Minter din Sidemen, erau Bateson, de făceau FIFA Castro, Castro, mamă, mulți youtuberi mari, știi? Milioane de abonați. Băi, mie mi se pare Castro e un fel de Imogen al nostru. La FIFA, da. Deci mi se pare una și aceeași persoană. Da. Nu chiar. Nu se compară așa. Nu chiar Nu mi s-a în părut. partea de interacțiuni. Dar zic așa, cum se comportă, nu pe partea de vorbiți, așa. Au unele gesturi. Nu știu. Poate am văzut eu greșit, nu știu. În afara camerei mi s-a părut mult mai chilimogen, așa. Spre exemplu, Castro e cam la fel, nu urlă. Atâta. Da. Da, bine, cum era el cu lumea pe acolo, nu poți să știi. Da. Ai avut vreodată un conflict cu alt creator de conținut? N-am avut, nu cred că am avut. Cred că doar odată o chestie așa mică cu un băiat, Zâza Andrei. Da. Și, nu știu, mă spera să vină că făcuse un eveniment cu youtuberi și a fost haos acolo. Nu știu ce n-avea, i-au dat afară pe aia. Și luase lumea bilet. Era scandal mare, primul eveniment cu youtuberi din România era. Și nu știu ce mi-a venit mie să fac un video despre asta și s-a supărat el. Și așa, dar un bif mic, adică nu vă gândiți, că după aia am lăsat așa, amândoi și ne-am împăcat. Dar cred că a fost singura dată când a fost ceva de genul. Nu știu ce mi-a venit mie mi s-a părut prea de tot. Ai simțit vreodată presiunea de a fi creatorul perfect pentru fani? Băi, asta e o chestie pe care lumea o are, ca în orice. Adică te gândești dacă oferi ceea ce se cere de la tine și ești mare competiție, sunt și cifrele astea noastre pe care le vezi în zona asta. Că mereu vezi câte vizualizări ai, compari lună cu lună, dacă scad, dacă urcă, te gândești, mamă, a scăzut, poate am făcut eu ceva, știi? Și chestia asta să fii cât mai bun, că vrei să ieși în evidență și să faci cât mai mult. Asta văd la toată lumea, e normal. Și te poți gândi uneori poate că nu faci conținutul pe care vrei sau să te gândești mereu că vrei să fie cât mai bun, că poate te uiți la video și zici, mamă, da, păi poate vrei să faci un anumit tip de content, dar nu ți iese cum îți place ție sau cum l-ai văzut. Asta vorbim de partea de editare sau de... Poate fi per total, poate te-ai gândit aseară la ceva și mâine te gândești în seara asta, mâine filmezi, l-ai editat, te uiți la el odată și zici, Da, nu mai cream că o să fie nu știu cum. Nu e așa flăcări. Da, și când îl postezi ești puțin... Sau să nu te gândești dacă să-l mai postezi, nici nu postează. Depinde. Dar asta este că e presiunea să rămâi constant sau și mai bun. Și pe mulți cam omoară mental chestia asta. Că tot timpul în fiecare zi trebuie să pună, să facă... Da, păi îți zic ce fac eu pe conturile mele de TikTok, Instagram și așa. Cum mai filmez minigame-uri cu niște prieteni de-ai mei, nu știu ce. Bă, și în momentul în care filmez, bă, mi se pare așa de top tot ce fac și când stau să editez totul și mă gândesc că, bă, dar parcă nu e ce mi-aminteam eu să fie. Vezi, asta zic, da. Exact ce ai zis. Și când ai presiunea publicului și trebuie să livrezi, da. Poate și compar cu alte, poate acum 3 luni, mamă, au fost niște clipuri da, bune. A venit ceva invitat, a fost... Ai vorbea și de Caterinca. starea pe care o ai, că nu tot timpul ai aceea stare. Da, da. Și contează foarte mult starea pe care o transmiți camerei. Da, dar pe YouTube nu-ți permiți să ai perioade, că o să se simte, deci trebuie să fii tot timpul constant. Păi da, dacă e să privim cu seriozitate totul ăsta, până la urmă e un job, știi? Da, păi trebuie să fii așa mereu. Da. Acum îl consider job, nu? Full time, să zic. Da, e un job, păi mă ocupă majoritatea timpului, da. Faza e că
nu poți să ai perioade să zici, mă las 3 luni că nu mai am chef, acum am în vacanță sau nu mai am chef să filmez, o să se simt oricum dacă nu mai ai chef. Deci nu mai are Teo un alt side hustle, să zic așa. Nu, dar mie îmi place să fac asta. Dacă aș avea alte chestii, m-aș focusa pe ele, nu m-aș mai focusa corect. pe content și n-ar mai fi bun, că dacă nu te ocupi tu, dacă ai un canal, al tău e, știi? Da. Nu poți să pui pe cineva să facă. Ai simțit vreodată că prietenii și lumea din jurul tău s-a schimbat de când ai devenit creator de conținut cu numere? Băi, când ai un statut, să zicem, clar o să atragi mai mulți prieteni, deci o să ai cercuri noi. Da. Unii oameni, probabil că dacă n-ai fi acolo, nu te-ar băga în seamă sau nu s-ar împrieteni cu tine. E 100% chestia asta care se întâmplă. Adică clar să faci prieteni noi din anumite nișe, fiindcă oamenii te cunosc sau știu de tine, e normal. Așa, nu pot să zic că se schimbă prieteni. Eu sunt încă prieten cu toată lumea care n-am și înainte. Da. Dar, da, și în zona asta, când te apuci de ceva, ești într-o nișă, o să stai automat cu oameni mai mult din nișa aia, că lucrezi și cu ei și faci mai multe lucruri cu ei decât cu prietenii vechi, să zicem. Ai același job, teoretic. Și Da. practic. Ca la orice job, că cred că toată lumea, la un job mai stau și cu colegii. Da. Mai ești și cu colegii, știi? Adică chestia asta mi se pare că se întâmplă per total la orice. Dar nu prea mă interesează pe mine asta. Eu când ies în oraș sau stau cu prietenii, depinde de calitatea omului, nu neapărat. Bine, voi mai faceți și brainstorming, care ajută foarte mult pentru content, odată Da, da. ce stați în aceeași nișă. Îți dai seama. Și mai sunt și evenimente unde vin mai mulți creatori de conținut, influenceri și așa mai departe, unde te mai vezi cu ei. Na. Da. Eu sunt curios dacă tu ai mai fi la fel de pasionat de FIFA, dacă n-ai fi avut canalul care să se focuseze pe asta. Depinde, știi? Că dacă... Depinde cum te duce viața. Că așa îți place FIFA să te joci, dar Da. poate nu mai poți. Ai un job, dacă îți faci o familie, mai te ocupi de Da, familie, corect. nu mai ai timp, știi, să te joci. Că dacă nu ești la FIFA, dacă nu ești destul de bun, e cam nașpa. Da, o lași moarte. Lasă O să așa. pierzi, o să te enervezi, nu o să poți să faci chestii. Trebuie să și fii destul de bun. Nu neapărat pro, nu vreau să zic că trebuie să fii profesionist să rupi jocul. Da. Dar dacă nu reușești să faci un anumit număr de victorii, îți prinde rău Da, corect. la mental. Și așa, ca o ultimă întrebare, să închidem episodul, vreau să te întreb care e cea mai mare prejudecată pe care o au oamenii despre tine? Mamă, prejudecată. Nu știu ce să zic, știi că asta e părerea fiecăruia. Nu cred că mi-a zis cineva vreodată. Dacă ți-a zis cineva că a avut altă impresie despre tine la prima vedere, care a fost? Nu cred că mi-a zis nimeni niciodată că mamă, mă așteptam la nu știu ce s-a întâmplat altfel. Maxim cred că a fost că, uite, sunt foarte de treabă, la fel ca pe online, cam același vibe, cum ar veni și fizic acolo, nu doar Da. pe stream. Uh-huh. Chestia asta am mai auzit-o. Dar n-am neapărat o prejudecată de asta. Poate mai aveam că, nu știu, mă joc numai FIFA toată ziua. Și apoi erau, mamă, ce cauți aici? Că trebuia să te joci FIFA, știi? și asta se mai... Asta era la un moment dat, știi? Da. Că mă joc toată ziua și că nu ies din casă. Poate era chestia asta. Dar nu cred că era ceva general. Și te vede unul, bă, cum adică mai ieși din casă? Mamă, ce cauți aici? Bă, ia treci la FIFA. Nu te joci FIFA acum, nu joci la Weekend League. Bă, acum pe final vă invit să-i susțineți pe băieții aici, să dăm un subscribe, un like acolo, să facă cât mai multe podcasturi, să-i ajutăm să crească aici. Ar fi foarte tare și cred că ar aprecia maxim. Și cam asta a fost pentru episodul de astăzi. Țin să-i mulțumesc din nou lui Teo că a luat parte la episod. Cu drag. Și cam ăștia am fost. O să cunoașteți și mai multe persoane de acum încolo, că ăsta e scopul. Urmăriți episodul, like, share, subscribe. Pe toate paginile, că pe Insta avem mai mulți followeri. Like, mă.